Ghiciți ce? Bineînțeles că am mers iarăși la locul nostru favorit și anume Bakeria Patiserie sau Patiseria Bakerie. Oana a început lejer cu un mic aperitiv. Mănâncă și elegant frumos pe aceeași plăcințică pentru că a dat-o pe spate. Plăcințica de ieri. Așa m-a dat pe spate. Și suntem împătuți, fericiți, mulțumiți de această zi la plajă. Acum ne îndopăm puțin, înainte de somnic. Cum ziceam, Mona și-a luat caizerii din aia, cheizeria. Te rog. Ce? Bă, sugerești tu camera să mănânc și eu ca omul. Mănâncă și tu ca oamă. Iar eu mi-am luat o pizza calzone, să vedem dacă e ok. Și ca prăjituri am luat cataifi. Oana a vrut cataifi, să vedem cum e. O să filmăm și cataifi. Și am luat aceeași prăjitură care am zis noi că e cu lapte și conține griș. Pentru că ne-a plăcut cel mai mult și cred că e cea mai șmecheră. Și o să vedem. Mamă, cât de roșu sunt de acum văd. Și pe nas. M-a rupt soarele azi. Da. Să nu zicem că n-am fost la plajă. Ok, hai că vedem cum ne descurcăm și cu aceste patiserii minunate. Și mai vorbim. Bam. Acesta este calzonele. Probabil unul dintre cele mai proaste calzone din lume. Da, mă rog, hai să zicem că mi-a fost foame și cașcaval, niște, nu știu, salam sau ce e ăsta combinat cu... E mai rău decât ăla de la Itu, pe care l-am mâncat ultima oară? Nu știu ce să zic. După cum se vede, coca asta, aluatul e pâine. Și da, e cel mai prost aluat ever de pizza, calzone, nu știu, asta nu e pizza în niciun caz. E un sandwich mai degrabă, e o pâine la mijloc cu cașcaval și salam. Nimic deosebit, super slab, n-aș mai mânca niciodată, nici dacă mi-ai dat pe gratis, nu, mersi. Dar am regustat plăcinta lui Oana cu cazeri și am aflat și ce e cazeri. Cazeri e o brânză, de fapt este mai mult un cașcaval, seamănă cu un cașcaval. Da, e o brânză maturată peste 6 luni din lapte de capră și oaie. Foarte similar cu cașcavalul. Am înțeles că americanii folosesc în loc de mozzarella, nu? Sau cum? Deci, între, să zicem. Deși nu înțeleg de ce, pentru că e foarte aromat. Așa, și am gustat și eu din plăcinta Oanei, care de data asta a fost mai bună ca ieri. Nu știu de ce. A fost și mai caldă, cred că a fost mai proaspătă. Cred că asta a fost făcut acum, iar ce am mâncat ieri probabil a fost făcut ori foarte de dimineață, ori cu o zi în urmă. Dar a fost bun oricum și ieri a fost bun, dar mâncându-l astăzi am observat că... Și am realizat cu ocazia asta că de fapt gustul, da, e foarte similar cu saleurile și am realizat de fapt cu ce saleu seamănă la gust. Seamănă cu unul specific din Călăraș, de la patiseria de la Orizont din Călăraș, renumita patiserie de la Orizont din Călăraș. 100% același gust, saleurile de acolo cu plăcinta asta cu brânză. Mă rog, saleurile nu conțin brânză, dar aluatul, mă rog, textura 100% același flavor. Ok, să termin și ultima bucătură și mergem la prăjiturele să vedem cum e cataiful și să reîncercăm bunătatea aia de prăjitură cu lapte mai și cu o griș. plăcintă cu spanac, cred. Ce? Ce? Ce, mă? Ce? Ce ai zis plăcintă? Plăcintă cu spanac, nu mai avem și o plăcintă cu spanac sau sunt eu nebună? N-am luat și plăcintă cu spanac? Nu. Hai că vedem. Ce, mă? Zici că ești la mema aia când se uită. Ok, gata. Pa. Ce avem noi aici? Dar nu se vede nimic. Arată-mi tot că n-ai servici. Nici partea asta, da. Acela este cataifi, nu? Nu. Da? Da? Nu? Nu? Haide.
Zim dacă e bun. Că-ți face Zim greu. dacă e bun, zim dacă e bun. Arată precum cataiful ăla pe care îl făcea mama luat de la bulgari. Pe care îl înzema și era prefabricat. Și? E bun? Hai, du-te de aici. Hă? E nașpa. Ei, mi e bun? E bun, dar e mai bună baclava. Baclava e mai bună, nu? Da, și arăta și mai bine baclava. Nu știu de ce mi-a făcut mie cu ochiul ăsta. Îți place fideluța Place aia, cum arată. Da. Exact. Fideluța asta așa rotită și Mai bună prăjită. baclava, dar e bun. E bun și ăsta, n-am ce să comentez. E bun și ăsta? Îi dai notă de trecere? Cât îi dai? Oh, ți-a rămas spagheata. Îi dai 2 stele? Michelin, 2 stele Michelin? Nu pot să cred. E mai bun. Chiar așa? Du-te bă de aici. Eu n-am mai mâncat cataif la viața mea. Eu nu știu ce gust trebuie să aibă. Nu știu cum trebuie să fie. Da. Dar e bun. Are nucă. E siropat. E gustos. Ia Parcă vezi nu cealaltă? Parcă nu este atât de dulce precum este baclava. Și cealaltă e bună? Păi am făcut deja review. Dar vezi dacă e bună și asta. De azi. Băi, eu zic că e nașpa. E bună. Dă-o încolo. E bună, dă-o încolo. Dă-o încolo. Ok. Cam asta în seara asta. După atâtea dulciuri și dezmăți trebuie să avem grijă. Să avem grijă, aveți grijă de voi, aveți grijă de sănătatea voastră. Mai ușor cu dulciurile, nu mâncați atâtea câte am mâncat noi. Acum noi ne facem de cap. În general suntem oameni cu bun simț, mâncăm mai mult legume, mai mult pietre. Mâncăm... nici nu mâncăm, nici nu mâncăm zahăr dacă ăsta e adevăr. Nici nu mâncăm deloc nimic. Da, nu. Mai mult așa, vorba lui Ana, apă. Da, cam asta. Aveți grijă de voi. Aveți grijă de sănătatea voastră. Mâncați sănătos. Faceți sport. Citiți. Și cam asta pentru seara asta. Mâine o luați de la capăt. Ciao, v-am pupat. Bună dimineața! Iată-ne și în ultima zi. Ne pregătim să plecăm. În 10 minute ne așteaptă șoferul să ne ducă la aeroport. Și hai să facem și repede un room tour ca să vedem ce am avut în camera. Am avut în primul rând pe Oana. Așa. Iar asta este camera, destul de spațioasă, după cum se poate vedea. Am avut norocul ăsta că am ajuns foarte devreme la cazare, la 8, și normal check-in-ul se făcea la 2. Au fost foarte amabili și ne-au și găsit cazare, ne-au și găsit o cameră și se pare că a fost cea mai bună cameră pentru că e chiar în colț, complexul ăsta e sub formă de U și în curbă se fac niște camere. Noi stăm chiar în curbă, chiar în colț să zic, și e camera mai mare față de ce am văzut pe Booking. Pe Booking erau prezentate niște cămăruțe la 13 metri pătrați. Asta e o cameră foarte, foarte spațioasă, după cum se poate vedea. Și da, chiar am avut noroc și mulțumim pe această cale și mulțumim și pentru faptul că am putut să mâncăm și chiar din prima zi, încă din prima dimineață. Da, super cazare, nota 10 din punctul nostru de vedere. Am avut o problemă cu țânțarii, ne-a surprins treaba asta. Parcă ne-au ciupit țânțarii mai rău ca în... Da, au fost cam dubioși, foarte, foarte negri. Dacă îi consideram negri pe cei din Italia, ăștia chiar sunt, nu știu, din iad direct. Și după ce te ciupeau și se umplau și umpleau burțile de sânge, continuam să te atace. Nu știu care-i treaba, foarte agresiv. În fine, chiar am avut o problemă cu țânțarii, în sensul că parcă nici acasă nu ne-au cipit atât de mult cum ne-au cipit aici. Nu ne așteptam la treaba asta, dar în rest foarte, foarte ok. Foarte spacioasă camera, cum spuneam. Televizor, am avut și Netflix-ul, am avut și YouTube, am avut și internet, aer condiționat la discreție, nu l-am folosit că temperatura n-a fost atât de mare și a fost ok. Aici avem un duș ok, curat. Apropo, asta de pe jos este marmură, cred, un soi de marmură.
Foarte ok, aici este toaleta, WC-ul. După cum se poate vedea, aici un mic, o mică oglindă cu o chiuvetă, iar aici ieșim pe balconul nostru, pe terasă pe care v-am mai prezentat-o pe timpul serii. Cam așa sunt toate organizate, noi stăm fix în colț, după cum vedeți, acolo mai este încă o latură și mai avem și sus aici niște veci. Iar asta este tot complexul, cu terasa, acolo ne-am luat masa și recepția. Asta este complexul. Foarte mișto, foarte elegant, două steluțe, nu ceva sofisticat, dar cu micul dejun destulător, cu, după cum spuneam, am avut noroc și cu faptul că am ajuns de vreme și am prins o cameră bună. Comparativ cu celălalt hotel care aparține aceluiași proprietar, Poseidon, unde a făcut plajă la piscină, ăla are 3 stele. E un pic mai sofisticat, un pic mai high class, așa să zicem. High class. E middle class, dar mai high. Hai să mergem. Hai să mergem, stai că n-a venit, că uite, încă... Păi da, hai să predăm cheia așa. Cheia o arunci așa de mers, când eu dăm domnului șofer, nu-i problemă. Bun, cam asta a fost și camera, și dacă voiam să mai adaug, deci țineți minte întotdeauna și noi trebuie să ținem minte. Faceți o rezervare cu mult timp înainte, dacă ați făcut treaba asta și aveți și posibilitatea să anulați gratuit, fără să plătiți, bineînțeles, vreo taxă suplimentară sau, în cazul în care taxa suplimentară, mă rog, poate e mai mică decât diferența discountului sau decât discountul, atunci poate chiar să merită să anulați și să refaceți rezervarea la același hotel sau poate în altă parte cu un preț mai bun. Asta dacă faceți cu mult timp înainte. Deci verificați și verificăm de acum încolo rezervarea sau prețurile celorlalte oferte mai aproape de plecarea către destinația noastră. Deci deținu minte și vom face și noi chestia asta. Ok, v-am salutat, ne îndreptăm spre Mykonosul nostru de acasă și ne mai vedem.